Vezi, dă-mă o miuță mai încolo. Italo, să ce nebune, pe ce stai la muncă? Auzi, ia dă-i tu drumul și descurcă-te de niște beri, că plimbi la baia degeaba. Hai, de ciobănașule! Te gândești la ce mă gândesc și eu? De unde vrei, mă, să știu la ce te gândești? Ce-s eu, telepatician de ăla? De la ce te gândești, mă, Cocoș? Nu mai știu acum, că m-ai luat tu cu ghicitor și mă gândeam și la ceva frumos. Ah, gata. Ce, ți-ai amintit? Păi zi, mă, Cocoș! Dar zi, mă, tu primul, că ție ți-a venit ideea. Mai, dar ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Doi colegi buni care construiesc o frumoasă prietenie. De ce, mă? Mă bucur că stați împreună, băieți. Doar că e o singură problemă. Da, știu, n-avem bere. Nu. Că stați. Hai, ridicați-vă fundurile și mă așa treabă putorilor. Hai să ne ascundem în bești ca să nu mai muncim. Ce mânci nebun, băi, ăștia-și bă, joc de noi. Ține cum. Dar cu berile alea cum facem? Păi nu știu, mă. Ce faci, băi, Cocoș? Nu ții telefonul pe silent, ești amator? Mi-am dat seama, scuze. Bă, tu vezi că fereastra asta n-are geam și poate să se audă tot? Și poate să ne și vadă lejer. Te gândești la ce mă gândesc și eu? Normal. Ești sigur? Hai să zicem amândoi deodată. Ha! 1, 2, 3 și... Hai să zidim geam! Bră, bucusule, bine, mă! Băi, știi cum facem? Mergem pe rând și aducem toate crănițele să zidim aici, da? Hai, du-te tu primul, că ești mai pe vână așa. Hai! Știi că nu ești prost deloc? Dar tu știi că nu ești prost mai tare, că dacă nu mă împingeai, nu călcam pe asta și nu se deschidea lumina. Ce mă, ești nebun că nu te-am împins eu, Cocoș? Jură-te. Să mă bată mama dacă te mint. Păi și atunci cine m-a împins, mă? Lasă asta, mă. Ia uite-te, mă. Bă, tu vezi că este lumină pe sub ușă și poate să ne vadă ăștia. Păi și ce facem acum? Păi cu ce facem? Pune mâna și nu toate cărămizile care mai rămân și intră drumul la muncă. Hai! Nu l-a întins mâna, haide! Dacă nu-i nimeni, haide! Bea tu apa asta, Cocoș, că tu ai muncit mai mult. Mersi. Da, nu, bre, mai bine beau tu. Dar lasă-mă, de ce? Bătrânii bea la sfârșit, să bea tinerii întâi, că ei... A, bre, că nu ești așa bătrân. Am mai făcut și eu glume, că na, poate unele mai bune, unele mai proaste, dar... Eu știam că tu ții la Caterinca, că altfel le deam și eu de mai de jos. Cine mă... Băi, am invitat Caterinca pe pământul ăsta, măi, jemune. Da, bine, mă bucur că acum are cine să ducă mai departe, știi? Și mă uit așa la tine, e și puțin fotbalist așa, știi? Mi-aduce aminte de mine când eram eu, Ești talent, Cocoș, oricum. Ești talent, te-am văzut. Da. Dar chiar, tu de ce te-ai făcut fotbalist? Băi, am vrut să-l fac mândru pe tata, mă. Și eu la fel. Da. Am vrut să-l fac mândru pe tata, câte gagici agăți. Ești nebun, ce e cum? Hai bea tu, că ești tânăr, lasă, bea tu. Hai bea. Bea, mă, tu. Bea, mă, tu n-am să bei. Bea tu, că măi. Ia uite, mă.
Îți dă seama cum ce muncește ăștia, ce se spetește tâmpiți ăștia. Ce face Iuliana din Argați ăștia, că-i bune, du-te, vină, întoarce-te, care, învârte-te. Bă, Cocoș, în viață ești, după cum mai ți le așezi, frate? Dar tu faci cărțile, păi să faci norocul cu mâna ta, mă înțelegi, Cocoș? Adevărat? Bă, Dani, chiar vreau să spun că mă bucur că m-am ascuns aici cu tine. Bă, și Caterinca sau... Ăștia n-ar fi avut curaj, ăștia, să facă o fază de-asta, să ne ascunde, să fugim, să azi. Ăștia n-are sânge în instalații, mă. Știi vorba aia? Apă, băi, apă, jet. Bun asta, da. Ești bun, mă, Coco, și tu ești bun, oricum. Mersi. Îmi place mult de tine. Da, te trage curentul pe la șale, nu simți nimic, ești ok? Bă, n-am vrut să spun ca să nu par bătrân, dar și pe mine mă trage rău de tot la șale. Cred că e de la crăpătura asta de aici. Ba, bă, trebuie să zici, bă, că e aici între noi, bre. Bă, uite, mai avem niște materiale din pânde aia? Bă, n-avem de ales. Hai să o faci. Haide, Dani, dă-i decisiva, tată! Da, tată, putem să stăm liniștiți că nu ne mai găsește nimeni aici. Bă, mă, știi vorba aia. Fraierii fac tot ce pot, șmecherii fac tot ce vor. Auzi, mă, tu mai ai baterie la telefon? Nu mai am, mă, de ce? Tu ai? Nici eu nu mai am și eram și eu cu risc de ceasul, că dacă ai observat, nu se mai aude nimic de sus. A, ori fi ăștia în pauză de masă, mă, de drept, ce treabă avem noi? Păi și nu mergem să luăm ceva de has și ne întoarcem și noi pe caserie? Bravo, Cocoș, bă, de mult să mâncăm. Auzi, mă? Mai ții minte cât ți-am zis eu mai devreme? Ia uite, mă, de când stăm aici, ce greu trece timpul, zici că suntem aici ascunși de două zile, mai știi? Nu mai știu, nu? Aia zic. Auzi, dar cât timp crezi că a trecut, de fapt, să fi trecut așa, cam cât timp a fost, de fapt, de când suntem, a? Nu știu, dar te gândești la ce mă gândesc și eu? Da. 1, 2, 3 și... Suntem blocați aici! A. De data asta nu mai ne-am nimerit. Bă, dar de fapt știi că ai dreptate, mă, uite ce mișto am zidit. Și vrei să zic ceva? Noi măcar aici am stat ca șmecher, n-am muncit ca salahoria pe sus. Mă, important e că n-am muncit nimic. Mamă, ce bun era acum un sandwich de la șeac. Să fie așa pompat de ceapă, așa îl pui pe pâinică cu șnițel. Știi, frumos, cu castrăveciuri, bam, pus peste, presat un pic, să fie așa. O bere rece lângă frumoasă, o fată caldă, drăguță. Lasă-mă, că mai ne ascundem noi. Șt, e capcană. Ăștia trebuie să vadă unde suntem. Șt, nu mai schimba!